Lăsarea am luat o păpușică și un Lego și ție-ți amătaia. Ai auzit? Uite, mă. Cât îți dai de... Stai să vezi pe asta, lasă-o pe aia. Și trebuie să te ții de programul ăsta. Nu, trebuie să mă țin? Ești Că gata? trebuia să fie invers. Păi invers trebuia Femeia schelet. Alina să fie cu țigara în gură și tu jos. Uite-te, mă, bine, că ăsta trebuie să-l faci. De sus ia-o. Vezi pozele ce trebuie să faci? Păi da, așa și fac, mă. Păi așa și mai, păi așa și trebuie, mă. Așa și trebuie. Cum, ce credeai? Dar eu lăsam asta. Eu punem și aici ceva. Nu mai vrei și ore pauză. Bă, unde e poșeta mea? Na, nu-l pui pe Dorel că ți-a luat cadou? Vezi, La... uite. Bă, popul ăsta, zici că e mărisică.